Salutare dragilor, eu sunt Sergiu Privistirescu, stilist și formator în cadrul Academiei Raverscap. Iar astăzi vă voi arăta cum se tunde un malet corect, pas cu pas. Vom curăța pe laterale, vom face din foarfecă, nu-l vom curăța din mașină. Partea din spate o vom ține într-o formă pătrată și vom fila foarte mult din cantitate de păr pentru că este foarte mult păr. La acest fade am folosit foarfeca de am degroșa și am aduce foarte scurt, după care vin la finisat cu mașină peste piaptăn. Ultimele detalii vom puncta cu foarfeca de relief. Acum vom face și un pic styling-ul. Nu vreau să-l încarc foarte mult, vreau să rămână totuși natural. Acesta este maletul, este un malet versatil, aerisit și zic eu și cu personalitate. Cristi, aceasta este tunsoarea, cum vi se pare? Cum mi se pare? Excelent! Vouă, cum vi se pare maletul? Ați purta această tunsoare? Dacă nu, scrieți-ne în comentarii care este frizura voastră preferată și de ce. Eu am fost Sergiu Privistirescu și voi, dacă doriți să vă programați la unul dintre saloanele noastre din Timișoara sau dacă vreți să vă faceți o carieră în frizerie, vă așteptăm pe raverscap.ro.